Bună prieteni și bună, v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi o să vorbim despre Bobruza și Mutanoar sezonul 6, care a făcut apariția alaltăieri, episodul 2. Nu știu nici eu de ce nu se respectă ordinurile la episoade. Trebuie acum episodul 1, nu episodul 2. Și acum hai să vorbim despre episodul 2, să nu mai lungim acest videoclip, dar dacă nu ați făcut-o să dați un like și să vă abonați la acest videoclip, că o să urmeze noi videoclipuri miraculoase Dar hai să începem. Am văzut că toată lumea din Miraculos, sezonul 6, sunt toți schimbați. Și Marines, și Bobruza, și Mutanoar, și Adrian, toți. Și mai ales nu e schimbat tatăl Sabinei, uitați, nu este schimbat. Iar nu este schimbat și asta chiar îmi place, toată lumea a fost schimbată. Dar eu vă zic așa că mie nu-mi place chiar de cineva din Miraculos, nu-mi place de Chloe, cum arată. Uitați cum arată. În sezonul 6 nu știu nici în ce episod este Chloe. E grasă, este urâtă. Eu vă zic că Bobruza arată mai frumos de toți. Arată frumos de toți. Și Mutanoar. Îmi place Adrian, nu îmi place cum arată. Este prea slăbuță așa, la gură este prea grasă. Și episodul 2 este cu această fată care este acomatizată și poate să deseneze și să creează tot ce vrea ea din caiet. Și acolo avem 4 supereroi: Bobruza, Mutanoar, Renaruș și Carapace, și salvează ziua, cum mă salvează de obicei. Eu nu am văzut tot videoclipul, eu am văzut doar câteva videoclipuri mici de 20 de minute, de 1 minut așa, sunt videoclipuri scurte și eu nu știu pe ce canal să-l găsesc. Am căutat pe tot YouTube-ul și nu am găsit. Dar dacă știți voi, să îmi scrieți în secțiunea de comentarii. Prieteni, dacă v-a plăcut acest videoclip, să dați un like și un subscribe și să vă abonați, că o să urmeze noi videoclipuri miraculoase. Acest videoclip a fost scurt. Pa, pa și o zi bună să aveți!